Bună ziua tuturor! Eu sunt Petronela și astăzi vreau să pregătesc burger dietetic. Pentru această rețetă aveți nevoie de un dovlecel jumătate care l-am ras și l-am stors, 250 de grame de cremă de brânză, 2 ouă întregi, brânzică rasă, cam 60 de grame, voi avea nevoie, 4 linguri de făină de ovăz care am măcinat-o, felii de brânzică, jumătate de linguriță de praf de copt, sare, iar pentru cărnița din interior am tocat aici 4 pulpițe dezosate, condiment pentru carne de pui, un ou întreg, sare, piper, iar pentru sos am pus 2 linguri de iaurt grecesc și 2 linguri de ketchup de casă. Mă voi ocupa de chifle, voi pune iaurtul brânzică. Scuzați-mă, dar puteți folosi și iaurt grecesc dacă nu aveți brânzică. Amestecăm. Sare. Praful de copt. Voi incorpora și făina. Eu am măcinat-o la râșnița pentru cafea. Voi pune și niște brânzică. Mai păstrez un pic pentru a pune și în cărniță. Și așa vă incorporez și dovlecelul. Dacă nu vă place cu dovlecel, puteți folosi boabe de porumb care le puneți la scurs. Cam 250 de grame vă trebuie. Și faceți cu boabe de porumb. Eu voi mai adăuga în interior niște semințe de dovleac care nu sunt prăjite. Pe o hârtie de copt am pus un pic de ulei de măsline. Am luat o compoziție în mână și voi forma chiflele. Cam 6 bucăți voi face. Terminat de făcut chiflele, am preîncălzit cuptorul la 170 de grade și le voi da pentru 10 minute. După 10 minute le voi întoarce pe partea aielantă și le mai coc încă 10 minute. Chiflele sunt la cuptor, mă ocup de chiftele. Am pus cărnița, nu știu dacă v-am spus, vă trebuie și un ou întreg. Voi condimenta un pic de piper și sare. Voi mai adăuga și condiment pentru cărniță. Iar aici am mai pus un vârf de linguriță de bicarbonat pentru a ieși cât mai pufoase. Voi incorpora și restul de brânzică. Și voi amesteca. Chiflele s-au copt. Mă ocup acum de chiftelele pentru burgeri. Am pus pe o hârtie un pic de ulei de măsline. Voi forma niște 3 chiftele mai mari. Am preîncălzit cuptorul la 160 de grade și le voi da pentru 15 minute pe o parte, 15 minute pe o parte. Chiflele s-au răcit. Acum am scos de la cuptor și chiftelele. Voi pune niște felii de cașcaval, cât sunt fierbinți. Voi da. Ia uitați cât de faine sunt și cât de moi. Voi lua sosul care l-am făcut din iaurt grecesc cu ketchup de casă. Aveți rețeta la mine pe YouTube la ketchup. Voi pune chiflă deasupra. Mai pun un pic de sos. Voi mai pune niște rucola, dacă puteți pune castraveți murați, varză, ce vă place vouă. Și aveți un burger delicios care nu vă îngrașă. Burgerii dietetici sunt gata. Dacă v-a plăcut rețeta, nu uitați să apăsați butonul de like și să vă abonați. Vă mulțumesc!